Vreau să vă mulțumesc din toată inima pentru că v-ați rugat pentru mine și pentru că am simțit acest lucru și l-am simțit pe Dumnezeu în fiecare clipă și am văzut dragostea lui Dumnezeu în fiecare lucru de acolo, chiar și în patul acela confortabil cu telecomanda, m-a surprins. Personalul de acolo s-a purtat extraordinar cu mine și am fost încurajată de toate lucrurile astea și am știut că Dumnezeu era prezent și Dumnezeu va fi prezent și va fi cu mine și în lupta care urmează, că nu s-a sfârșit lupta. Vă mulțumesc încă o dată și Dumnezeu să vă binecuvinteze și să fie cu toții.